Sunt Andrei și eu fac acum o promovarea lui Raul's Gaming. Este prietenul meu din descrierea la primul video. Uitați, intro nou, ăsta a fost ultimul video al lui, acum 2 săptămâni. Raul Minecraft. Și poate am să-mi bag și eu intro-uri, nu știu. Un micuț live, test live, Artur aruncă un pui. Și dacă acesta a fost promovarea de azi, eu am fost Andrei, pa, pa!